Salutare, abonați! Noi acum cred că ne mutăm de la noastră casă. Avem multe vende. Bine. Ce trebuie veste? Bine. Să înceapă videoclipul. Bine. O să mă mut. Bine, paca. Mă mut chiar acum. O, nu, abonați, trebuie să ne mutăm de plouă afară, să ne culcăm un pic la vechea noastră casă. Oh, nu, gata, am jurat dimineața. Nu mai contează din ea, nu mai rămâne nimic, trebuie să strângem. Mai țineți minte episodul, partea a doua, când am zis că ne mutăm, acum e partea a treia și chiar o să ne mutăm. Încă plouă, tot plouă să ne mutăm. Asta nu-mi trebuie, nici asta. Bun, am strâns toate, uite, în alimentare, complet, full alimentare. Trebuie să ne mutăm, să iau ștorcele. Bun. Adio casă. Unde acum să locuim? Habar n-am. Ai, am căzut. Of! Acum unde vom locui? Oaie, dă-te din cale. Ne plimbăm. Ce frigăi! Trebuiește să ne plimbăm până găsim măcar un sat. Dar acum noi unde vom locui? Ne plimbăm până nu știu unde. Mă adăpostesc de ploaie în copacul ăsta. Și frig. Și frigâi. Și frig. E mega frig aici. Voi nu știți cât de frigâi. Gata, am stat o vreme. Of! Cât am mers, a venit și dimineața și s-a oprit ploaia. Ai, și greu. Ai, doar flori galbene văd în față, altceva nu. Of, ce greu e. Trebuie să ne construim o casă. Surel. Uite, valem. Am două stacuri de zăspătă. Stai, ce văd? Un sat, ies! Sunt salvat. Ies, în sfârșit, sunt salvat. Wow, un sat, nu mă așteptam.
Ce este în chestul ăsta? Nu trebuie. Trebuie să-mi găsesc o casă până când am. Eu locuiesc aici. Deocamdată. N-am nevoie de casă. Eu pun în chest. Așa, încă. Și un chest aici. Cuptorul pe străzi ăsta. Nu mai avem nevoie de patul ăsta. Of. Măcar așa acum. Stai să-mi fac ceva. Stai ceva noci. Bre, eu am crafting table. Am uitat să spun. De asta nu mai avem nevoie. Bun. Pun un semn aici. Casa. Gata. Măcar locuiesc în casa asta provizorie până îmi găsesc o nouă casă. Ce în chestul ăsta? E bun chest. Să mănânc un mână. Nu-i nimic. Eu de fiecare dată găseam saturi și ăștia, doar că ăștia nu era nimic. Păcat villagerului, du-te în apă, scaldă-te. Bun, stăm. Ce e cartea asta? Nu știu. Te urmăresc. Cine a scris asta? Chiar și în satul ăsta nu sunt siguranță. Are în golemul. Mă păzești? Așa? Scuze. Pe mine nu mă bate, ce drăguț. Bun. Bate pe cei răi. Așa. Cu sabia. Nia. Bun. Nu mai am nevoie de cartea aia. Stupidă. Nu nimic. O mâță. Ce drăguț. Dați like dacă vă place mâța. Deci fug în casă, repede. La. Ce carte asta? Ce am zis că te văd.
Iarăși, dacă n-ați văzut partea 1 și partea 2, vă recomand să vizionați după videoclipul ăsta. Bun. Bun. Stăm relaxați. Băi, villager. Da, tot ce Stefer. Mă imaginam dacă fulgea căcat pe cineva. Bun. Ce? S-a făcut dimineața? Nu știu cum. Nu vreau să arunc. Să arunc cartea în iaz. Să mănâncă peste cartea asta stupidă. Asta-i. Asta, pește, mâncaci. Ui! Du-te ceva afară. Afară. Și tu afară. Afară din casa mea. Ai vrut cu bine, zorul trăiește cu rău. Nici măcar nu m-am culcat, dar a venit deodată dimineața. Cine e răul dintre voi? Tu ești rău. Scuze. Dar tu ești răul, încerci să faci nea. Bine, nici el nu-i. Of. Bine, păcat abonaților. Să nu uitați să dați un like și o abonare pentru mine, vă rog. Vă rog mult. Și să vă abonați ca să vedeți ce mai urmează. O să fac și partea 4 când sunt în satul ăsta. Să vedem dacă ne uităm ori mai rămânem un pic. Bine, paca!